Lumea și bine v-am găsit la un nou episod Minecraft. În episodul de astăzi o să ne jucăm pe Hunger Games. O să facem multe episoade. În episodul de astăzi nu știu să ne jucăm pe Hunger Games cu nimeni. Că, uite așa, cum am spus într-un episod, nu ne facem prieteni ca să nu mai așteptăm. Cine intră pe team? Nu e unul de lângă mine. Și eu sper să nu ne disconectăm, fiindcă la mine așa se mai întâmplă, se mai disconectează. Deci, haideți să așteptăm. Așa, un minut. Filmăm până acum, să filmăm o sfertă de oră. Mai sunt 30 de secunde. Haide că până atunci... Haide că poate câștigăm, încercăm să câștigăm. Încercăm să câștigăm acum, hai. 2, 1, go! Mai văd mare deschidere. O, da. Ce bine merit. Nu e ce sus că acolo e alo, haide să ne dăm. Poate l-a căzut. Ia, haide să vă tem câțiva aici. Nu e interesant. Să ne aranjăm aici. Încape cam totul. În comentarii cum vreți și ce vreți voi. Și poate shit, mai gata. Se pare că unii făcură echipă, mai bine facem și noi echipă, dar mă așteptam cam mult. Oh my god, acolo. Ia. Intervin eu, dar... Gata, suntem full hour. Și asta armura de aur ne cam ține. Așa. Poate îi batem pe ăștia. Oh my god.
este killer. Să mâncăm. În sfârșit uite de un killer. Mâncare. Să punem. E bine. Încerce să mă duc acolo. Să vedem dacă este. Nu prea m-am uitat pe pagina mea acolo, dar am să mă uit după episodul ăsta, dacă nu. Îl elimină și pe ăla. Eu, dar nu sunt doar eu. Nu. 7 minute voi fi. Deci, în momentele cele mai bune, mă prinde și mă desconectează. Când mai era mult cu încă un. Vai de capul meu. What the fuck? Ce dracu? What the... Hai, așa, gata. Cred că o să mai jucăm doar aici și după. O să facem încheierea. Facem... Ia, ne acceptăm. Dar oricum, cea mai ciudată chestie, am observat că îmi spun Răzvana. Când eu sunt băiat și vrea să zic că mă cheamă Răzvan altele. Uitați-vă, am skin ca Max și altele, dar uite așa, eu nu sunt Max și altele și am skin-ul lui și mi l-am făcut pe skin creator ăsta. Am dat acolo am scris acolo un skin și altele. După mi l-am făcut cum vreau eu, adică albastru mi l-am făcut. Gazde. Ia. Măcar are mă mulțumesc și așa. Mai mult. Nu mă răspund deloc. Eu întreb dacă facem timp, uneori se desconectează când prind să transmit mesajul.
și eu să nu primesc mesajele mele. Asta este la 2 ăștia. Deci haide. 3, 2, oh my god, hai pe bune. Hai pe bune acum, am numai uitat să văd. Nu știu ce se duce. Sunt topic. De aici. Oh my god, ăla lupul. Oh my god, oh my god. Mamă, ce credeam că un chest, haide mai un chest, ce era așa de mare lucru. Pretinde. Oh my god! Ajutor! Help me, help me! Ai! Oh my god! Oh! Deci, îmi pare rău, dar cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați like-uri. Eu am fost Max, Răzvan, și papa. Distribuiți dacă vreți, nicio problemă. Abonați-vă dacă vreți, dacă aveți canal. Poate o să-mi apăreți acolo. Am văzut că o-ați abonat. O să ne ajungem vorba. Eu am fost Răzvan. Pa, pa!